Săptămâna aceasta a fost destul de bună pentru că am avut destul de multe zile în care să putem începe lucruri noi. Și sâmbătă aceasta este una dintre ele. Bună, eu sunt Maria de la fengshibazi.ro și astăzi vorbim despre sâmbătă 14 septembrie 2024. O zi cu o hartă armonioasă, cu un ofițer care ne susține și tot ce vom începe să planificăm din această energie va fi sortit succesului. Dacă nu puteți să lucrați online, aveți de gând să începeți proiecte, puteți măcar să puneți pe hârtie și să puneți intenția. Folosiți o direcție cu Nine Heaven, de exemplu, pentru a avea susținere și a face cumva acest univers să înțeleagă că voi deja ați început să planificați pentru un proiect nou. Să nu uităm că fiecare idee sau fiecare lucru care a fost creat vreodată în lume, prima dată a fost doar un gând în mintea cuiva. Și haideți să vedem la ce ne putem folosi de această energie. Cei mai favorizați astăzi, să o luăm așa, sunteți cei care aveți în hartă șarpe, maimuță, cocoș, bivol, cal și capră. Cei mai puțin favorizați sunt cei care au în hartă mistrețul, tigrul și maimuța. De asemenea, lemnul, in, adică I, se simte restricționat, tuns, ați putea zice. Nu prea îi place această energie, dar asta este. Câteodată avem nevoie și de direcționare. Să nu uităm că lemnul, dacă are prea multe resurse și crește, nu e bine nici așa. Ce putem face din această energie? Oricum, dacă aveți I din calendarul Alinei, am să vă spun astăzi, probabil, că ar fi bine să vă exprimați părerile și asta vă va ajuta în rezolvarea de probleme dacă ele apar. Totuși, atenție la ton. Și dacă ar fi să ne uităm ce puteți face din această energie, astăzi puteți să vă ocupați de activități financiare, fie că este vorba de plata datoriilor, de încasări sau investiții, se încadrează. Puteți să începeți un serviciu nou, puteți de asemenea să începeți afaceri noi sau să încheiați contracte. Puteți de asemenea să faceți networking, ieșiți să vă faceți reclamă, vă puteți căsători sau puteți pur și simplu să ieșiți cu prietenii la o băută. Astăzi spiritualitatea este susținută din această energie. Puteți să începeți să scavați pământul, să începeți construcții sau renovări și vă puteți ocupa de educație. Este zi bună în care să începi un tratament medical nou, dar ar fi bine să evitați intervențiile chirurgicale. Dacă este vorba să vorbim de sectoarele bune cu Feng Shui, astăzi vă puteți plasa în încăperea din sud, sud-vest, centru, vest și nord. Țineți seama și de harta lunii, care este pe fengshibazi.ro pe blog. Chiar și descrisă. Dacă este să ne uităm la energia cu cine. Astăzi veți sta cu spatele la nord pentru oameni nobili și ajutor, la sud pentru prosperitate, la sud-est pentru sănătate și la sud-vest pentru relații. Pentru cei care vă doriți să faceți priming, astăzi avem următoarele sectoare. Dacă Palatul Destinului vostru se află la sud, astăzi vă vizitează White Tiger. Poate vreți să aveți curajul să ieșiți în față, să vorbiți și pentru asta să fiți plătit. De asemenea, formațiunea care apare aici, se numește Star Prosperity, vă dă posibilitatea să vă puneți în aplicare visele, să creați oportunități noi, să găsiți platforme sau poate vreți doar să fiți inspirați și să creați aspirații noi pentru voi și alții. Sunteți creativi și plini de aventură. Apelați la acest palat dacă aveți de acționat, dar puteți să faceți manifestare și cu această formațiune. Deityul Tiger, da? Steaua de putere este 7. Excelent. Următorul sector, sud-estul, aici este Black Tortoise împreună cu Resdor. Și pentru că avem Resdor cu Tortoise, am să spun, vindecați energia mentală. Poate sunteți o persoană stresată și aveți foarte mult stres în ultima vreme, mai ales că aici este sector
Dar nu, haideți să nu intrăm în detalii de genul ăsta, pentru că nu vrem să inducem pe nimeni în eroare. Deci, conectați-vă cu Black Tortoise și cereți să vă ajute să eliminați stresul din viața voastră, anxietatea și tot ceea ce vă afectează din punct de vedere mental. Stați cu spatele la acest sector și cereți Black Tortoise, ajută-mă să vindec stresul. Puncte. Imaginația voastră este limita. Următorul sector este nord-vestul. Aici este Snake împreună cu Seneridor. Poate vreți oportunitatea de a crea ceva frumos. Așa că stați cu spatele la acest sector și cereți la Snake ce vi se potrivește. Oportunități noi de a crea ceva care să vă mărească prosperitatea, care să vă aducă faimă. Mai ales că aici avem Sky Horse, un sector bun din care să acționați. Următorul este vestul. Dacă aici aveți Palatul Destinului, astăzi vă vizitează Great Moon împreună cu Delusion Door. Probabil că ar trebui să învățați ceva nou. Cereți la Great Moon să vă aducă acele informații de care aveți nevoie pentru a învăța cu ușurință ceva nou, ceva care să vă ajute fie să faceți bani, fie să creșteți în carieră, fie să deveniți un lider mai bun. Indiferent de care este intenția voastră, Great Moon vă poate garanta cunoștințele de care aveți nevoie și ușurință în a le acumula. Ei, cam atât pentru astăzi. V-am spus deja unde avem și formațiuni bune la care puteți apela. Eu vă îmbrățișez, nu uitați să dați like și să subscrieți, să lăsați un comentariu. Luna aceasta am decis că voi preda pe Institutul de Bunăstare stelele, combinația nouă de stele zburătoare pentru perioada nouă. Dacă vreți să aveți acces la această informație și să participați la acest webinar, este nevoie să fiți membru premium pe Institutul de Bunăstare. Nu am să vând webinarul separat. Dacă vreți să aveți acces la notițe cu combinația de stele pe care o veți putea folosi de acum înainte, ea nu este aceeași cu cele 81 de constelații pe care le-am avut în perioada 8, este diferit. Dacă vreți să aveți acces la aceste informații, vă invit să vă înscrieți pe institut. Trebuie să deveniți membru premium. Pe lângă faptul că veți primi acces la această clasă, aveți energiile lunii care au avut deja loc, aveți un calendar pe care Alina îl face în fiecare lună în mod foarte detaliat, aveți acces la Palatul Conectării, vi se dau cele trei sectoare care vă susțin în CIMEN, n-are rost să intru în detalii să le numesc, veți afla pe institut, le primiți personalizat pentru perioada următoare și acces la toate articolele pe tema lunii, nu doar cele gratuite de pe blog pe Institutul de Bunăstare. Îndrăzniți și veniți alături de noi. Dacă nu vă convine, puteți să anulați abonamentul după prima lună, dar puteți, în valoarea acestui abonament, să primiți foarte multe informații valoroase. Deci, dacă vă interesează să aflați care sunt combinațiile, cele 81 de combinații ale stelelor zburătoare pentru perioada nouă, vă invit să vă înscrieți pe Institutul de Bunăstare. Linkul este în descriere. Eu vă îmbrățișez și ne auzim și mâine.